Importanța banilor în alegerea carierei. Aceasta este o resursă educațională deschisă la disciplina consiliere și dezvoltare personală la clasa a 6-a. Salariul și nivelul de educație sunt alți doi factori care influențează alegerea carierei. De foarte multe ori, nivelul salariului este influențat de nivelul de educație, adică de studiile pe care le are cineva, dar și de nivelul de competență, adică de ceea ce știe să facă cineva. Se spune că banii nu aduc învățătură, dar învățătura aduce banii. Dar ce este salariul? Salariul este o sumă fixă de bani care este primită lunar de un angajat pentru munca pe care o face. Știați că termenul salariu provine din latinescul salarium, care însemna pe vremea romanilor cota de sare pe care o primeau soldații romani. Așadar, salarium însemna practic plata în sare. În vremea Imperiului Roman, sarea era importantă monedă de schimb, fiind denumită în mod îndreptățit aur alb. Aceasta era folosită de către romani, mai ales la conservarea cărnii. Este cunoscut faptul că unele meserii sunt mai bine plătite decât altele. De ce crezi că se întâmplă asta? Iată care ar fi câțiva factori care pot influența nivelul salariului. Nivelul de educație, adică pregătirea pe care o are cineva. Sunt unele profesii care necesită mai mulți ani de studiu, în schimb ce pentru altele este de ajuns să studiezi mai puțin. Performanța sau rezultatele obținute în activitate. O persoană care obține rezultate bune la locul de muncă va fi mai bine plătită. De exemplu, un jucător de fotbal profesionist, cu cât va juca mai bine, cu atât va fi mai bine plătit. Un alt factor care influențează salariul se referă la cât de căutată este profesia sau meseria. Cu cât o meserie este mai căutată, cu atât salariul va fi mai mare. Iar un alt factor este riscul la care este expusă o persoană, de exemplu, riscul la accidente. De exemplu, medicii studiază mulți ani pentru a ajunge să profeseze. Putem spune că au un nivel de educație ridicat și, în general, sunt bine plătiți. Unele persoane primesc salarii mai mari deoarece obțin performanțe mai bune în activitate. Spre exemplu, un bucătar priceput poate să prepare mâncare specifică și altor țări, mâncarea lui este gustoasă și apreciată, iar restaurantul în care lucrează este mereu plin de clienți. Cei care lucrează în domeniul IT, programatorii, au un salariu mai ridicat deoarece aceștia au o profesie cerută în zilele noastre, datorită dezvoltării intense a acestui domeniu de activitate. Piloții de aeronave sunt expuși la multe pericole și au o mare responsabilitate față de oamenii care se îmbarcă în avion, de aceea salariul acestora poate fi mai ridicat. Care dintre profesiile notate în tabel consider că se încadrează în cele trei categorii notate în coloane? De exemplu, ca să fii farmacist, trebuie să studiezi 5 ani la facultatea de farmacie, prin urmare, profesia de farmacist necesită un nivel de educație ridicat. Dar pompierul, șoferul de tir, programatorul, bucătarul, militarul și web designerul, în care dintre categorii se încadrează? Lucrează în pereche cu un coleg și stabiliți împreună categoriile pentru fiecare profesie. Gândește-te acum la profesia sau ocupația unuia dintre părinții tăi, a unui frate mai mare dacă ai, sau a unui membru al familiei tale și verifică dacă ocupația pe care o desfășoară necesită un nivel de educație ridicat sau dacă este o profesie expusă riscului sau este o meserie căutată. Poți prezenta informațiile, dacă dorești, colegilor tăi. Interviul de acasă. Ia un interviu unui părinte, unui frate mai mare sau unei persoane din familia ta care are salariu. Adresează-i următoarele întrebări. Pe ce se cheltuie cel mai mult din salariu într-o lună? Reușești să pui bani deoparte din salariu?
Dacă da, pentru ce pui bani deoparte? Te-ai gândit să schimbi locul de muncă actual pentru unul mai bine plătit? Dacă dorești, poți adresa și alte întrebări legate de tema salariului. Notează întrebările și răspunsurile primite pe o fișă de interviu. Distracție plăcută! Ține minte, nivelul de educație, performanța sau rezultatele obținute, cât de căutată este o profesie pe piața muncii și riscul la care sunt expuși angajații, influențează nivelul salariului lunar obținut. Se spune în popor că cine nu muncește, nu mănâncă. Eu îți doresc mult succes în alegerea carierei tale!